pic, stânga. Împinge. Împinge. Ok. Dreapta. Stânga. Și trage. Ăla a fost. Și l-ai aterizat. Am reușit, băieți! Am reușit! Bravo! Stări, cu micuțul răcipine am regăsit dintr-un studio unde vom experimenta un simulator de zbor. Acum vine surpriză. Să vedem. Ia să vedem. Ești nebun. Holy fuck. Deci din punct de vedere al sistemelor și al mărimii, e fix ca un avion de linie. Și astăzi vom zbura împreună. Și o să te învăț cum se pilotează avion. Și o să fie interesant. Ai zburat vreodată? Am zburat de 2 ori. Și cum a fost? Nu știu, e Ți-a foarte... plăcut? Da. Nu ți-a fost frică deloc, nu? Nu. Ca și bază, ca și lucruri de bază, nu e foarte complicat. Poți să faci multe analogii cu mașina. Și noi azi vom zbura de unde vrei tu până la urmă. Avem toate aeroporturile din lume. Deci dacă ai vrut vreodată să, nu știu, să vizitezi vreo zonă mai exotică sau mai interesantă, poți să înțelegi. Dacă stai să mă aleg, deci unde vreau să ajung în viața asta odată, să dai mai multe ori, vreau să ajung în America. În America. Precis, în New York. Acolo este visul meu să ajung. Ok, zburăm Și în voi New York. ajunge. Ok, aterizăm în New York. Sunt mai multe aeroporturi în New York, că ai vreunul Păi, n-am. în minte? Ok, bine, atunci o să aleg eu, dar tot în jurul orașului o să fim. Băi, frăților, mă simt... wow. Este pentru prima dată când experimentez un zbor și să conduc eu. Uite, acum plecăm din New York și aterizăm tot în New York. O să fie tare rău și le mulțumesc băieților că m-a invitat. Pot veni mai mulți oameni aici să plătesc o tură acolo să fac un mică plimbare. Mersi, apreciem. Noi ne aflăm ca și zonă în Pipera, în cartierul Maricoandă, e undeva la 5 minute de pe Civ. Da. Oricum, mai multe detalii, dacă vor abonații tăi să vină aici, se pot găsi pe jetav.ro. Și acolo avem toate pachetele de servicii pe care le oferim. Noi fiind școală de piloți, putem să plimbăm și oamenii cu avionul din școală, cu avion de mici dimensiuni. Și aia e interesant. Oricum, tu azi o să înveți să zbori avionul mare. De ce poți să facem pe aici? Ok, stau. Stau. Așa. Stai să-ți blochez scaunul acum. Un pic. Așa. Cam acolo. Așa. Suntem la un aeroport de lângă New York. O să plecăm de aici pentru a ateriza acolo, ok? Da. Numai că înainte de a putea pleca trebuie să putem să și zburăm. Și pentru asta vom avea nevoie de motoare. Corect. Acum trebuie să pornim avion. Ok? Vrei să-l pornim împreună? Hai, de ce nu? Ok. Sau vrei să zic ție cum îl pornești și... Hai să-l punem împreună, că... Îl pornim împreună. Bine. Deci, prima oară trebuie să apăsăm pe ăsta. Apasă pe el. Da. Dă-i așa. Dă-i așa. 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 Ok. Așa, gata, și aștept. Așa. Și acum trebuie să așteptăm un pic. Nu poate prea bine să dau cu mâinile. Da, de asta vin și te ajut eu. Așa. Uite, și avem și controlor. Îl auzi? Da. Da. Așa. Ok.
Ăsta e un motoraș mic care îți pornește motoarele mari ale avionului. Se află în spate și când te-ai urcat tu ca și pasager, nu ai auzit un vâjit constant? Bă, da, am auzit și... Da. E sunetul de la motoraș. Ok. Acum am pornit electricitatea, când s-au pornit toate ecranele. Și ce ai tu jos, de fapt sunt ecranele de zbor. Totul este dublat. Ce ai tu în stânga, am și eu în dreapta. Ok. Corect? Și arată aceleași valori mereu. Ok. Acum. Avem engine start, da? Da. Asta e scânteia motorului. Pentru că avem două motoare, avem două siguranțe. Le punem pe amândouă pe GRD de la sol, pe ground. Ok. Și de aici o să se pornească motoarele în vreo 5 secunde. Sunt destul de mari și durează un pic cam mult. Ok. Deci nu m-am așteptat în viața mea să ajung aici. Te cred. E o premieră pentru mine. E... Nu știu. Mă bucur că îți place. N-am cuvinte cum să vă mulțumesc. Bă, nu trebuie să Am mulțumesc, acceptat plăcerea aici. noastră că ai putut să vii și că ne-am cunoscut. Motoarele s-au pornit acum, le poți auzi și Da. vezi pe parametri. E ca la mașină. Când parametrii cresc, înseamnă că totul este bine și trebuie să fie cam pe la jumate tot. Da? Ca să fie în regulă și să nu ajungă astea două pe roșu. Că atunci Păi poate dacă să se e pe oprească roșu, motorul. e aiurea. E destul de... E nasăl. Da, da, exact. Ok. Aici. Ce crezi că e asta? Un fel de radar. Da, este radarul și ecranul nostru de navigație. Coordonate, ceva de genul Da. ăsta. Aici o să vedem ruta noastră imediat. De aici plecăm, ăsta e aeroportul de plecare. Da. Hai să văd pe ce pistă decolăm. 15. Ok. Să mă mai uit deodată cum se numea New York. Și o să vezi că imediat ne apare și ruta. Văd că aici avem și un fel de pedale. Da, dar asta nu e pe pedala de frână și de accelerație, ci direcția avionului. Când apăsăm pe ele, botul schimbă direcția ori în dreapta, ori în stânga, depinzând de ce... Eu credeam că era maneta asta că poți să iei corbaj, nu din... De la maneta asta virăm în aer. La sol ținem direcția din pedale. O să-ți explic când plecăm imediat. Da. Că mai durează o secundă până bag eu datele aici de zbor și după aia suntem gata. După cât timp pot eu ca un elev să zbor cu un avion singur? Păi îți trebuie 2 luni de cursuri la clasă, unde înveți bazele aviației din punct de vedere teoretic. Și după aia 15 ore de zbor. Și după aia gata. Și după aia poți să zbori singur într-un avion, dar în școală. Când ai terminat 45 de ore de zbor, primești licență. Și după aia poți să zbori cu orice avion mic. Bine, limitat normal de situația meteorologică. Prin nord n-ai voie să zbori cu avionul mic. Cu ăsta mare e ok, dar cu ăla mic nu. Deci, în momentul în care vom decola, tu nu prea vei mai avea repere vizuale, pentru că vei fi în nord, da? Și vei controla avionul din manșă, normal. Numai că nu te vei uita afară, ci de fapt în ecranul ăsta de aici. Se numește Primary Flight Director. În principiu îți arată poziția aripilor față de orizont. Ăsta e orizontul aici, astea sunt aripile avionului și ăsta e botul. Iar crucea asta roz pe care o vezi tu pe ecran este de fapt ruta. Mișcând din manșă, vei mișca poziția punctului negru, corect? Corect. Și când îl vei aduce mereu aici, vei zbura corect pe rută. Și această cruciuliță te va duce către New York. Hai să vedem dacă reușesc. Ok. Deci, astea sunt motoarele. Da. Le vei da la maxim în față. Cum? Așa, în față, dă-le. Așa, ok, și le lași aici, acum. Ok. Și acum uite-te pe geam, da? Pregătește mâna pe manșă. Așa, și când îți voi spune eu, tragi de manșă, bine? Hai, dă-i.
Așa. Ce tare! Așa. Și acum împinge un pic. Și uite, trebuie să ții punctul negru aici. Da. Eu încerc. Dreapta. Dreapta, dreapta, dreapta. Oh. Vezi, e invers un pic. Uite, hai să-ți arăt eu prima oară și după aia faci tu, bine? Ok, da. Uite-te la mine. Deci, punctul negru este în dreapta crucii, da? Da. Eu mă duc cu mașa în stânga și un pic în jos. Când am atins crucea cu punctul, îi mai fac doar mici corecții, vezi? Da, da. Bine, îl țin acolo. Deci, schema care e până la urmă? Asta dau în stânga că punctul e în dreapta și tot așa. Exact. Și trag spre mine și îl las. Acum, pentru că am decolat, ridicăm trenul de aterizare, da? Am băgat roțile Da. de avion, corect? Așa. Și continuăm pe rută. Dreapta. Așa, și împinge. Ăla-i. Îți trebuie un pic de acomodare. Stânga, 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 stânga. Da, împinge, împinge. Oh, Așa. m-am dus. Ia uite-te afară, ăsta ești tu. Vezi? Ia încearcă să-l controlezi și așa. Ia împinge de manșă. Împinge. Mai împinge. Oh, ok, gata, mi-am dat seama. Te dați seama, da? Da. Ia trage de manșă acum. Vezi? Urcă. Da. Și dacă dau așa, cobor. Cobor. Acum. Ia încearcă să virezi. Pe ce parte vrei tu? Așa. Ok. Și lasă manșa la neutru. Lasă la neutru. Uite, acum avionul virează pentru că te-ai înclinat pe dreapta. Da. Când vrei să nu mai vireze, dai stânga. Ai văzut? Da. Ok. Fight simulator. E Da, asta. da, e Flight Simulator, exact. Așa, acum ține cruce. Stânga, stânga. Și împinge. Împinge, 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 împinge. Așa, ăla e. Stânga. Și împinge. Hai pe aici că ne descurcăm. Poftim? Ne descurcăm, ziceam. Da, îl ducem până la urmă. Crede-mă, nu e fizică cuantică treaba asta. Dreapta, dreapta, dreapta. Vezi că acum te duci către pământ. Așa. Împinge, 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 împinge. Așa, ăla e. Stânga. Și împinge un pic. Mai împinge, mai împinge, mai împinge. Așa. Ia zi, vrei să te învăț să te dai peste cap cu avionul? Da. Și astea mari pot face manevre de genul, numai că nu o să le vezi niciodată cu pasagerii, pentru că noi nu avem voie să ne dăm peste cap cu pasagerii în avion, Da. dar în simulator poți să înveți să faci chestiile astea. Ok. Ținem avionul un pic la orizontală. Pune mâna pe manșă, că tu o să o faci. Ok. Și uite-te afară, da? Împinge de manșă și încline-te dreapta. Dreapta, dreapta, atât. Dreapta, continuă, până spun eu. Acum împinge de manșă și un pic stânga. Ok. Atât, atât. Și ține împins de manșă. Vezi că zbori invers acum? Da. Hai să-ți arăt și de afară cum arăți. Ia uite. Și ia, suntem capul în jos. Știi? Da. Dar hai să ne întoarcem că ne prăbușim acum. Dreapta, ține împins, ține împins. Așa. Să nu apeși pe butonul ăla de aici. Da, da, Așa. da, eu încerc. Trage acum, trage. Așa. Gata. Și ai revenit. Și nu s-a întâmplat nimic, nu? Da. Așa. Acum. Noi vedem aici pe hartă. Ia, hai să lăsăm puțin pilotul automat. Să-și facă treaba. Așa. Deci. Ia, când zburăm pe pilot automat, noi nu
nu mai avem nevoie să punem mâna pe manșă, pentru că nu se mai întâmplă nimic cu avionul, vezi? Eu mă duc spre stânga, dar nu e acolo. Avionul nostru va menține ruta și ne va duce către destinație. De obicei, pilotul automat se folosește când e sus, când ai ajuns la plafonul de zbor, la limită. Așa. Numai că și pilotul automat se poate controla de către noi piloții. Dacă apeși un buton, avionul nu te va duce de fapt către destinație la final. Tu trebuie să-l configurezi de aici. Îi schimbi altitudinea, îi schimbi direcția și îi schimbi viteza. E, ca un joc pe calculator. Așa. Și acum, o să-i zicem să coboare. Și acum, vezi? Acum începem să pierdem altitudine. Da, pentru că ai ajustat totul de acolo, la 10.000 și acum ai dat-o la 3.000. La 3000, exact. Și noi acum, momentan, avem vreo 800 de km pe oră. Crezi că putem să aterizăm cu 800 de km pe oră sau nu? În niciun caz. În niciun caz. Și trebuie să punem o viteză mult mai mică. Astea sunt noduri, nu sunt kilometri. Și un nod are cam 1.8 km. Atât de mult? Da. Sistemul ăsta se folosește de fapt și la bărci. Da, știu, am auzit de noturi, dar niciodată nu știu cât are un not. Da. Acum că mi-aș este o informație binevenită. Da, uite, ai învățat ceva nou. Și uite, tot așa și la distanță. Aici vezi distanța până la punctul de intrare cu pista. Și de fapt nu ai 11 km, ai 19 km. Pentru că astea sunt mile nautice. Se folosesc tot la bărci. E greuț la început să te obișnuiești cu chestia asta, știi? Dar, na. Pe măsură ce înveți, devine mai ușor. Uite, noi acum avem o problemă, pentru că coborâm, viteza noastră nu mai scade, vezi? Da. Și motoarele sunt reduse. Trage frâna. Așa. Ok. Auzi ceva? Da, motoarele. Și motoarele, numai că s-au deschis, să cam pierdut avionul. Că suntem în nori. S-au deschis frânele. Să punem vremea bună. Băi, aici nu știu ce părere, nu știu cum se vede la voi, nu știu dacă simțiți o mică experiență, dar eu sunt fascinat de acest lucru foarte frumos. Nu credeam că pot să experimentez chestia asta la bordul unui avion. N-am crezut niciodată în viața mea. Este o experiență unică. Da, e interesant. Nu mulți au parte de așa ceva. Ok. Uite că acum pot să-și arăt. Vezi că pe aripile noastre s-au mai deschis niște suprafețe? Da. Alea sunt frânele. Ok. Eu știam bine, dacă am jucat GTA 5, am văzut că dacă iau stânga și înclină aripile alea Exact. care mi le-ai dat tu acolo. Exact. Așa vii rău, până la urmă, tot cu alea. Coboră trenul de aterizare. Ăla e. Așa, și când s-au aprins toate beculețele verzi aici, înseamnă că trenul a coborât și este siguranțat. Și putem să-l verificăm, așa. Vezi? Roțile sunt jos. Ok, pista este fix pe direcția noastră în față. Și ce mai trebuie să facem noi acum? Stai un pic. Așa. Este să ne deschidem flapsurile. Flapsurile formează o parte din aripă care se mărește și îți acționează ca și frână. Uite. Vezi? Aripa acum că nu mai e dreaptă, e coborâtă un pic. Da, o văd. Ai văzut-o, da? Așa. Vezi unde e lumina roșie? Da. Acolo se află pista, da? Ne îndreptăm către ea acum, da? Și acum trebuie să... Deconectezi pilot automat. Uite de aici. Apeși de 2 ori pe butonul ăla. Ăla e. Îndreaptă-te către lumină. Așa, și coboară ușor. Și te poți să vezi și New York-ul aici, Da. împrejurim. Puțin mai
la dreapta. Puțin mai la dreapta. Dacă fac o pa... Trage. De fapt aici ai două piste. Unde poți ateriza. Îți alegi una dintre ele. Da? Ori pe cea din stânga, ori pe cea din dreapta. Numai să-mi spui și mie ca să știu cum să te coordonezi, bine? Pe cea din stânga. Ok. Împinge de manșa un pic. Atât. Așa. Mai trage un pic de manșă. Să încerci acum să nu te apropii foarte mult de pământ. Pentru că, uite, mai sunt case, blocuri și nu vrem să intrăm în ele, bine? Da. Eu o să încerc. Împinge ușor. Coborâm în trepte, știi? Pe măsură ce te apropii de pistă, poate trebuie să cobor mai mult. Da. Stânga. Vezi pista? Unde e? Da, o văd. Așa. Te îndrepți acolo. Dacă reușesc eu să fac asta, îmi fac diplomă singur. Stânga. Deci aia din stânga, da? Da, cea din stânga. Stânga, Stânga. Așa. Împinge acum, un pic. Trage. Stânga. Așa, atât. Trage. Împinge. Mai trage. Stânga. Atât. Trage. Ăla-i. Mai trage. Trag? Atât. Ok. Împinge. Mai trage. Dar uite, vezi linia verde? Da. Noi trebuie să aterizăm după acea linie. Că aici sunt niște lumini, știi, să nu dăm în ele. Trage. Stânga. Un pic, stânga. Împinge. Ok. Dreapta. Stânga. Și trage. Ăla a fost. Și l-ai aterizat. Am reușit, băieți. Am reușit. Bravo. Vezi, nu-i mare inginerie. Da. E prima ta aterizare și ai făcut-o și bine. Și uite, și pe centru. Încerc să mergem în direcția. Gata. Și acum te opri. Am reușit. Bun. Super tare. Mă bucur. Mulțumesc. Ăla. Deci ți-a plăcut, nu? Da, mi-a plăcut enorm de mult. Nu. Îți mă zic o dată, probabil mă repet foarte mult, dar nu știu, e o senzație unică și mulțumesc foarte mult că mi-ai dat această șansă de a conduce un avion. Plăcerea a fost de partea mea, să știi. Chiar, și ai fost un comandant de excepție. Cel mai important în zbor este să duci avionul în siguranță la pământ. Și noi am făcut chestia asta împreună, știi? Și am lucrat împreună. Da. Fiecare și-a făcut treaba. Tu ai pilotat și eu am manevrat pe aici butoanele. Bine, dacă puteam și eu să fac cu mâna asta, dar de butoanele și mai bine, dar dacă am problema asta, am putut doar aici să manevrez. Exact. N-am putut să dau eu din toate butoanele, da. Și m-ai ajutat tu. Și eu mulțumesc. Așa facem și noi în realitate. Un pilot pilotează și celălalt monitorizează. Dacă vreți să încercați băietura, să vă pun un link în descriere, dacă vreți să-l fiți pe drumul acela, să încercați și voi, să vă spuneți super tare și vă invit să încercați, dacă vreți. Mulțumesc foarte mult că mă susțineți, vă mulțumesc pentru tot. Cam atât a fost, v-am ascultat, dați cu like-ul acolo, să facem și noi cât? 2000 de like-uri, dacă facem 2000 de like-uri, suntem boși. Păi bine, băieți, cam atât a fost, v-am ascultat. Ceau!